Hei, salutare, sunt Verona și bine ai venit pe canalul meu! Înainte de toate, știi ce ai de făcut? Dacă nu ești încă abonat la canalul meu, te invit să o faci, apasă butonul subscribe și nu uita să apeși și clopoțelul pentru a primi notificare la fiecare clip pe care îl uploadez aici. Episodul de astăzi continuă periplul nostru prin România împreună cu voi. Episodul acesta este însă inedit prin faptul că, împreună cu Apan Automobile Brăila, dealer și service Volkswagen, testăm împreună noul T-Cross. Spuneam, Apan Automobile Brăila mi-a pus la dispoziție noul mini SUV de la Volkswagen, lansat la începutul anului 2019 și anume T-Cross. Și vom avea timp suficient și o distanță generoasă de parcurs. Traversăm România de la est la vest, între Galați și Timișoara, pentru a ne putea forma o părere cât mai corectă și reală despre acest tip de mașină. Și nu voi intra în prea multe detalii tehnice, pentru că vreau să las asta în seama profesioniștilor. Voi formula o părere bazată strict pe nevoile mele, pentru că, fiind artist și mai ales femeie, călătoresc foarte mult cu mașina prin țară, distanțe destul de lungi, iar nevoia de confort vine automat de la sine. Și încă de la început am fost încântată că vom călători într-un mini-SUV și spun mini-SUV pentru că ulterior am constatat că mașina se situează undeva între un Golf și un Tiguan. Ok, iată-ne deja plecați la drum. Și pentru că avem o țară așa de frumoasă, vom parcurge distanța Galați-Timișoara în mai multe etape. Dar mai ales pentru că vrem să profităm de vremea frumoasă, fiind mijlocul lui septembrie, și să explorăm cât mai mult din frumusețile țării. Și prima oprire peste noapte va fi în Bran, așa că avem de traversat munții și alegem traseul pe la Lepșa. Dar până în Bran, traseul ajunge pe la Târgu Secuiesc. Pentru prima dată, când facem acest traseu, atunci când vrem să ajungem la Brașov, ne hotărâm de data aceasta să trecem prin centrul orașului Târgu Secuiesc și descoperim un orășel foarte frumos, cu un mic centru istoric, care mă surprinde în cel mai plăcut mod. Și cu ocazia asta realizez cât de mult te poate surprinde un loc pe care încă nu-l cunoști. De la Târgu Secuiesc, în scurt timp, ajungem la Brașov, pe care îl ocolim de data aceasta și mergem direct la Bran. În episodul de astăzi vreau să vă iau cu mine câte puțin prin toate locurile minunate în care am ajuns de-a lungul acestei călătorii, așa încât episodul acesta va fi mai mult un teaser la episoadele care vor urma și în care vom lua la pas fiecare dintre aceste locuri absolut încântătoare, pentru că sunt atât de frumoase și de interesante, încât ar fi păcat să nu le rezerv câte un episod în parte. Așa că rămâi în continuare alături de mine până la finalul episodului, pentru că va fi foarte interesant. Și tot spre final vei afla și părerea mea despre T-Cross.
de câteva ori în ultimii ani și de fiecare dată mă întorc aici cu același entuziasm și parcă mă atrage acest loc ca un magnet atât pentru castel și pentru farmecul stațiunii, cât și pentru oaza asta de liniște și pentru câteva locuri de cazare pe care le-am descoperit în această zonă și despre care vă voi povesti în detaliu în episodul dedicat exclusiv Branului și acestei zone. Deși în traseul inițial nu era inclus, Zărnești a devenit locul unde trebuie neapărat să ajungem când suntem în apropiere. Zona asta este cu totul aparte și peisajele sunt rupte parcă din povești, iar eu personal trăiesc niște sentimente foarte puternice când sunt în locuri de genul ăsta și mă încarc cu o stare de bine pentru multă vreme. Mă topesc de tot când văd văcuțele, oițele, păscând iarba aia verde și grasă. Tot aici în Zărnești ajungem și la Herghelia de cai de la Popasul Craiului, dar acesta este deja subiectul unui alt episod.
Zărnești, revenim la traseul nostru, iar următoarea oprire peste noapte va fi în Sighișoara. Drumul spre Sighișoara de data aceasta nu este într-o stare tocmai bună și cu ocazia asta îmi dau seama că T-Cross pare o mașină făcută parcă special pentru drumurile proaste, iar nivelul de confort nu scade când te lovești de situații mai puțin plăcute legate de calitatea drumului. Cam cu 50 de kilometri înainte de Sighișoara, descoperim pe traseu un nou obiectiv turistic și anume Cetatea Rupea, care apare așa pe linia orizontului așezată pe un vârf de deal, misterioasă și stingheră. Și din exterior locul nu pare atât de mare, dar în momentul în care pătrunzi în cetate, se deschide o curte interioară foarte amplă, frumos întreținută și amenajată. Hello! You know nothing, Jon Snow. Cetatea Rupea este unul dintre cele mai vechi situri arheologice de pe teritoriul României. Locul este impresionant, iar priveliștea asupra dealurilor și a orașului de la Poale îți taie pur și simplu respirația. Ei bine, la Sighișoara ajungem destul de târziu spre lăsarea serii, pentru că am avut parte de ceva peripeții legate de cazare. Inițial am rezervat o cameră într-un sat la vreo 10 km de Sighișoara, pentru că găsisem o gospodărie mai deosebită, un fel de fermă, dar în momentul când am ajuns acolo, lucrurile nu mai stăteau chiar așa de roz. Surpriza neplăcută a fost că locația era într-un sat aproape în totalitate părăsit. Toate celelalte case erau rămase în paragină și tot aerul satului era unul înfricoșător și aveam senzația de parcă ne aflam așa într-un loc bântuit. Practic, auzisem de fapt că sunt sate întregi rămase goale în România și că sunt turiști care caută în mod special astfel de sate, dar când te trezești pe nepregătite într-un sat ca acesta și mai ales să noptezi aici, senzația nu e deloc una plăcută și cu atât mai puțin confortabilă. Cât despre cazare, nici aceasta nu era ceea ce ne așteptam, așa că lucrul ăsta a făcut mai ușor să luăm decizia de a ne orienta spre o altă cazare. Și în final ajungem în Sighișoara, ne cazăm la un hotel foarte cochet și aproape de centru vechi și pentru că temperatura este foarte plăcută, nu putem să ne abținem să nu facem o plimbare la lăsarea serii prin Citadelă. Sighișoara este de-a dreptul de poveste și nu știu dacă îmi place mai mult seara când aerul de mister te învăluie la tot pasul sau ziua când totul se dezvăluie în cele mai mici detalii și poți vedea Citadela în toată splendoarea și farmecul ei. Și pentru că este un loc absolut fascinant, vă pregătesc un episod dedicat în care vă voi povesti mai multe și despre acest loc minunat.
Timișoara, următoarea oprire peste noapte este la Hunedoara, dar mai întâi de toate facem o mică oprire la Mediaș. Orașele și satele din Transilvania au un aspect aparte. Mai toate au biserici fortificate și situri istorice, unele mai bine puse la punct decât altele. Și la fel este și în cazul Mediașului, un orășel micuț, curat și cu accente specifice transilvanene. În zona centrală te întâmpină zidurile vechii cetăți, iar îndată ce pătrunzi în cetate, descoperi și aici casele acelea vechi, frumos conservate și restaurate. Și străduțele îngustate păvate cu piatră cubică pe care navigăm și noi cu ușurință și grație în abilul Ticros. De la Mediaș la Hunedoara avem cam 180 de kilometri și ajungem destul de târziu aici pentru a mai avea energie să mai explorăm împrejurimile. Dar a doua zi ne trezim cu forțe proaspete și suntem nerăbdători să vizităm castelul Corvinilor sau al Huniazilor. Personal am auzit de multe ori vorbindu-se despre frumusețea și unicitatea acestui castel, dar până nu-l vezi în persoană, nu îi înțelegi pe deplin farmecul aparte. Fiind considerat unul dintre cele mai frumoase castele din lume, este totodată și cea mai mare construcție medievală din România, aflată încă în picioare. Trezi ai Hunedoarei, nobili oaspeți! Ne-am luat azi în fața Sfintei Capele pentru a ne aminti de Ioan de Hunedoara. Sunt multe lucruri interesante de aflat despre acest loc încărcat de istorie și poveștile sunt savuroase, mai ales povestite din gura unui istoric și arheolog, care ne-a făcut vizita în acest castel una cu adevărat memorabilă, prin modul aparte în care povestea despre istoria locului, despre istorie în general. Dar oricât de mult aș vrea eu să vă introduc în atmosfera și în starea pe care noi am avut-o în acest castel, vă asigur că experiența personală în acest loc întrece orice povestire și într-un episod viitor, așa cum poate ați ghicit, vă voi povesti mai în detaliu despre acest castel superb și despre experiența noastră aici. Și pentru că în episodul de astăzi mi-am propus să vă spun părerea mea despre cum am călătorit prin România de la Galați la Timișoara și înapoi în noul Ticros, uite că ajungem în cele din urmă și la Timișoara și practic la jumătatea călătoriei noastre, așa că stai în continuare alături de mine până la final. Timișoara este cu siguranță un oraș cu multe posibilități de a-ți petrece timpul liber într-un mod cât mai plăcut. De exemplu, te poți plimba pe Bega, râul care străbate orașul, cu vaporașul, un fel de autobuz acvatic, un lucru unic de altfel în România. Experiență care m-a încântat la maxim, mai ales că era o vreme atât de frumoasă. Exact în weekendul în care am ajuns în Timișoara ne-am bucurat de câteva evenimente foarte frumoase și interesante, cu fel de fel de activități în aer liber, organizate special pentru încheierea sezonului estival, chiar înainte de începerea anului școlar.
și este prima dată când ajung în acest oraș, iar impresia generală este una cât se poate de pozitivă. Este un oraș în plină dezvoltare și reabilitare, un oraș foarte curat, foarte frumos și cu un mare potențial. Suntem într-o zonă recent construită din Timișoara, o zonă comercială, dar și de agrement, unde descoper cel mai interesant mall din România, pe care l-am văzut eu cel puțin până acum, cu particularități unice față de restul centrelor comerciale de acest gen din țara noastră și dacă ajungi în Timișoara, treci neapărat și pe aici. Este deja luni dimineață și parcarea din fața mall-ului este aproape goală, moment numai bun să filmez și câteva cadre faine cu T-Cross-uri. Concluzie, Timișoara este un oraș super frumos și abia aștept să revin aici. Ei, și de aici, de la Timișoara, drumul nostru duce înapoi spre casă și ne-am propus ca drumul de întoarcere să-l facem în 2 etape, așa încât, pentru că nu suntem stresați de timp, de data aceasta îmi doresc să revăd Sibiul, unde vom rămâne 2 zile. Sibiul și Sighișoara sunt pentru mine top 5 orașe preferate din România și este o plăcere să le revăd de fiecare dată. Și pentru Sibiu am pregătit un episod special, dar voi lăsa acum câteva imagini să vorbească de la sine. Sibiul încheie practic acest periplu de la est la vest al țării și înapoi și de aici drumul spre casă este întins, așa încât a venit momentul să trag și câteva concluzii referitoare la călătoria în mini-SUV-ul T-Cross. Pornind de la exterior, mașina, mai ales în culoarea aceasta, are un aer business, serios și mă atrag în mod special liniile masculine ale caroseriei. Dar am văzut acest model și pe alte variante de culoare și sunt foarte cool, iar eu personal, având și latura artistică, mi-aș alege acest model, de exemplu, pe o culoare mai tare și îndrăzneață, cu personalitate puternică, de exemplu pe Energetic Orange sau Machena Turcoaz Metallic. Și dacă ești interesat, găsești paletarul complet la Apan Automobile Volkswagen Brăila. La interiorul mașinii, partea din față îți oferă destul loc pentru picioare și ai o poziție confortabilă atât pe locul pasagerului cât și pe locul șoferului. O particularitate la această mașină pentru locurile din spate este faptul că bancheta culisează față-spate, mărind astfel spațiul din portbagaj.
Podeaua portbagajului se poate ridica sau coborî în funcție de nevoi, iar bancheta din spate se poate plia. Un plus de menționat, asta în cazul în care obișnuiești să te rujezi sau să-ți verifici make-up-ul la semafor, parasolarul în dreptul șoferului are și oglindă. Volanul este reglabil atât pe înălțime cât și pe adâncime, iar mașina primește un punct minus pentru cotiere. Aceasta, de exemplu, este destul de inconfortabilă, poziționată cumva cam prea în spate, de multe ori dovedindu-se utilă mai mult pentru pasagerul din dreapta. Versiunea aceasta de echipare este dotată cu cutie de viteză automată, cameră pentru marșalier și senzor de parcare cu asistență, care s-au dovedit a fi foarte utile în multe situații. Îmi place foarte mult display-ul din spatele volanului și faptul că poți afla foarte ușor informații despre mașină sau despre traseu, iar display-ul principal s-a dovedit a fi o interfață foarte ușor de folosit, mai ales cu Waze și Spotify, pentru că este dotat cu conectivitate Android Auto și Apple CarPlay. Un al doilea punct minus este legat de volumul torpedoului. Mie personal mi se pare cam mic, dar mașina câștigă puncte pentru spațiul generos din buzunarele portierelor. M-aș fi așteptat la portbagaj să găsesc și un buton pentru închidere. După mai bine de 1600 de kilometri și circa 40 de ore de condus, am obținut un consum mediu de 6,6 litri la 100 de kilometri la un motor de 1 litru și 115 cai. Nu sunt expertă să vă spun dacă este mult sau puțin, dar eu consider că este un consum foarte bun. Per total, mașina mi s-a părut foarte potrivită pentru un cuplu de tineri. Portbagajul, deși nu foarte mare, permite un set complet de trolere, iar confortul general este unul destul de bun. Mi se pare suficient de spațioasă la interior, cred că ar fi fost super și o trapă la acest model. Îmi place foarte mult aerul din mașinile cu trapă, dar per total dotările la mașină cuprind cam tot ce ai putea avea nevoie la un model din clasa ei. După 1600 de km prin țară, pe drumuri fie ele mai bune sau din contră chiar foarte proaste, distanța parcursă mi s-a părut una mai ușor de parcurs și de suportat la bordul T-Cross-ului. Dacă ai rămas până la final, aș fi interesată ce părere ai despre acest video, dacă ai aflat ceva nou și dacă informațiile despre itinerariu sau cele din review-ul T-Cross-ului îți sunt de folos. Te rog să-mi scrii într-un comentariu mai jos și să faci toate celelalte acțiuni pe care le știi și tu, să dai un like, să dai share și, bineînțeles, să te abonezi la canalul meu dacă nu ai făcut-o încă. Vă pup și să aveți o zi sau seară frumoasă și sper să reveniți din nou pe canalul meu.